îți ești și veșnic, m-ai găsit și m-ai eliberat, ai venit din eternitate, cu noi tu ai trăit, singurul să fii. Din morți ai înviat, calea tu ai pregătit, viața nouă tu ne-ai dat, aleluia, tu m-ai salvat, aleluia. Ai venit din eternitate, cu noi tu ai trăit, singurul să fii. Ai venit din eternitate, cu noi tu ai trăit, singurul să fii. Ai trăit, ai murit, din morți ai înviat, calea tu ai pregătit, viața nouă tu ne-ai dat, aleluia, tu m-ai salvat. Ai trăit, ai murit, din morți ai înviat, calea tu ai pregătit, viața nouă tu ne-ai dat, aleluia, tu m-ai salvat, aleluia, tu m-ai salvat. El este Salvatorul nostru, Domnul nostru și Mântuitorul nostru. Haideți să îi cerem să ne deschidă inimile în dimineața asta și să simțim prezența Lui acolo în locuința noastră, în familia noastră. El este prezent. Deschide-mi inima, Doamne, deschide-mi Tu ochii ei, vreau să Te văd, vreau să Te văd. Deschide-mi inima, Doamne, deschide-mi Tu ochii ei, vreau să Te văd, vreau să Te văd, să Te văd mare și înălțat, strălucind în lumina gloriei, văzând dragostea cu puterea Ta, cântând Sfânt ești, Sfânt ești, Sfânt ești, să Te văd mare și înălțat, strălucind în lumina gloriei, văzând dragostea cu puterea Ta, când noi cântăm Sfânt ești, Sfânt ești, Sfânt ești, Sfânt ești, Sfânt ești, vreau să Te văd. Deschide-mi inima, Doamne, deschide-mi Tu ochii ei, vreau să Te văd, vreau să Te văd. Deschide-mi
sfânt în veci de veci. Haideți să declarăm sfințenia Lui în dimineața asta. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Vreau să te văd. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Vreau să te văd. Să te văd mare și înălțat, strălucind în lumina gloriei, lăsând dragostea puterea ta. În noi te văd, sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Să te văd mare și înălțat, strălucind în lumina gloriei, lăsând dragostea puterea ta. În noi te văd, sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești. Vreau să te văd. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că El este sfânt, El nu se schimbă niciodată. El este același ieri, astăzi și pentru totdeauna. Îndurarea Lui ține veșnic. El este dragoste întotdeauna, El este bun întotdeauna. Poate că în zilele astea Dumnezeu vrea să ne învețe multe lucruri. Cred că Dumnezeu vrea să ne învețe multe lucruri esențiale, importante pentru veșnicia noastră, importante pentru El. Noi suntem importanți pentru El. Probabil în vremurile care le-am trăit în ultima perioadă, am ignorat creația lui Dumnezeu. Am ignorat copiii lui Dumnezeu prin atitudinile noastre, dar cred că mai mult prin valorile noastre. Am neglijat ceea ce Dumnezeu prețuiește cel mai mult. Dumnezeu prețuiește cel mai mult din creația Lui omul. Dumnezeu prețuiește cel mai mult pe copiii Lui și a dat viața pentru ei. Și a dat viața ca să răscumpere omul. Și pentru Dumnezeu înseamnă așa de mult acest sacrificiu, această investiție, această idee a Lui, care este omul. Ne-am depărtat probabil de anumite valori care protejează omul. Noi acum ne gândim foarte mult la sănătatea noastră și prin distanțare socială, prin măsurile care le luăm, vrem să ne protejăm unii pe alții, ca să fim sănătoși. Mai mult decât vrem noi, sau cei mai mulți dintre noi, ca să ne protejăm unii pe alții, Dumnezeu vrea să ne protejeze. Dumnezeu vrea să ne protejeze de păcat și de consecințele lui. Consecințele păcatului sunt atât de grave, atât de mari, încât am uitat lucrul ăsta. Am uitat lucrul ăsta și probabil am ignorat lucrul acesta. Și Dumnezeu vrea să ne aducă aminte că consecințele păcatului sunt foarte mari. Au bătaie lungă în veșnicie. Vreau să ne încurajăm în această dimineață și lucrul care putem să-l facem, cel mai bun lucru care putem să-l facem astăzi, este să ne apropiem de Dumnezeu. Să lăsăm pe Dumnezeu să ne învețe în această perioadă lucruri noi. Haideți să ne deconectăm de ce a fost. Ce va fi în viitor este diferit. Viața noastră se schimbă începând cu acum, cu această perioadă de tranziție, cu această perioadă de grea, de necunoscut. Și
Am un verset care vreau să-l citesc. Din Evrei 4:16 spune așa. În acest capitol ne vorbește despre marele preot care este Iisus și care ne înțelege. El a trecut prin toate lucrurile, prin toate slăbiciunile, dar fără păcat. Și versetul 16 ne spune așa: să ne apropiem dar cu deplină încredere de scaunul Harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Aș vrea ca în această perioadă să-L căutăm în primul rând pe Dumnezeu, să ne apropiem în primul rând de El, pentru că vom căpăta har, pentru că vom fi ajutați în această vreme. Haideți să-L onorăm pe Dumnezeu, să îl lăudăm pe Dumnezeu și să ne apropiem de Dumnezeu. Amin. La început a fost cuvântul și cuvântul s-a întrupat. Gloria sa nemărginită prin Hristos s-a arătat. Laud numele Tău, Iisus, laud numele Tău, Iisus. Ești al meu rege minunat. Laud numele Tău, Iisus. Ești mielul ce-a fost răpus. Laud numele Tău, Iisus, al nostru rege. Pentru a fi în veci cu Tine, Te-ai jertfit să fiu salvat. N-ai renunțat nici când la mine, m-ai iubit neîncetat. Laud numele Tău, Iisus, laud numele Tău, Iisus. Ești al meu rege minunat. Laud numele Tău, Iisus. Ești mielul ce-a fost răpus. Laud numele Tău, Iisus, al nostru rege. Laud numele Tău, Iisus, al nostru rege. Nimeni nu-i ca Tine. A Ta lucrare e desăvârșită, până la capăt ne-ai iubit. Viața domnește, iar moartea e învinsă. Ai înviat triumfător. Orice putere, orice domnire, a
regele nostru, Tu rămâi încă pe tronul Tău și domnești. Domnești peste orice stăpânire, peste orice domnie. Îți mulțumim că și în această vreme, poate privită omenește într-un mod secetos, financiar, probabil din punct de vedere al sănătății noastre, al spiritual chiar. Îți mulțumesc, Iisus, că Tu în vremea asta ai izvoare de apă curată pentru noi și vrei să le faci chiar din inima noastră, Tată, să curgă, să ne adăpăm noi și cei de lângă noi. Îți mulțumesc, Iisus, că ai făcut lucrarea asta la cruce pentru noi, care e astăzi valabilă, ca astăzi să putem fi plini de îndrăzneală. Ne-ai spus să nu ne temem, de atâtea ori ne-ai spus să nu ne temem. Nu ne temem, pentru că Tu ești cu noi, pentru că Tu domnești. Îți mulțumim, Iisus. Amin. Pe cruce ai suferit și ai murit să trăiesc libertatea. Viața mea ți-o dau în veci de veci, eu îți cânt bunătatea. Vrednic ești doar Tu, Iisus, meriți laudă. Vrednic ești în veci, vrednic ești doar Tu, Iisus, meriți laudă. Vrednic ești în rușinea când mi-ai luat, am fost uimit de iubirea Ta mare. Prin harul Tău trăiesc în veci de veci, eu îți cânt bunătatea. Vrednic ești doar Tu, doar Tu, Iisus, meriți laudă. Vrednic ești în veci, vrednic ești doar Tu, Iisus, meriți laudă. Vrednic ești în veci, vrednic ești doar Tu,
dar tu meriți lauda mea. Înainte de a mă închini, înălțat să fii tu în ceruri, gloria ta să fie aici, dar tu meriți lauda mea. Înainte de a mă închini. Vrednic ești doar tu, Iisus, meriți laude. Vrednic ești în veci, vrednic ești doar tu, Iisus, meriți laude. Vrednic ești în veci, vrednic ești doar tu, Iisus, meriți laude. Vrednic ești în veci, vrednic ești doar tu, meriți laude. Vrednic ești în Bine v-am regăsit, dragii noștri. Vă mulțumim că sunteți cu noi online și prețuim foarte mult lucrul acesta. Și în această dimineață ne bucurăm de viață, de soare, de primăvara care iată că vine și avem și alte motive pentru care ne bucurăm și mulțumim lui Dumnezeu. În primul rând, mulțumim lui Dumnezeu ca și creștini pentru speranța pe care noi o avem în Iisus Hristos. Este cea mai mare asigurare, cel mai mare lucru care aduce în inima noastră cea mai mare pace, care nu ține de circumstanțele prin care trecem, ci ține de identitatea noastră, de cine suntem noi în Iisus Hristos. Din cauza aceasta ne place să avem o închinare vibrantă, cântăm cu glasurile noastre, cu instrumentele noastre și cu tot ce facem și vrem să-L onorăm pe Dumnezeu. Și în această dimineață aș dori să am un cuvânt de încurajare pentru noi, pentru dumneavoastră și aș vrea să citesc 2 versete din Psalmul 56. Aș vrea să citesc aceste cuvinte care sunt ale împăratului David. Psalmul 56, versetul 3 și 4. Ori de câte ori mă tem, eu mă încred în tine. Eu mă voi lăuda cu Dumnezeu, cu cuvântul Lui. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Acest cuvânt aș vrea ca să îl așez sub următorul titlu: Curaj în fața temerilor. În aceste zile ne luptăm cu un inamic invizibil, un virus microscopic, auzim știri, vedem imagini, discutăm unii cu ceilalți și întrebăm: ai auzit și cu tare, ai auzit și cu tare. Ne luptăm cu acest virus, dar ne mai luptăm cu încă ceva. Ne luptăm cu un dușman al sufletului nostru, cu ceva care încearcă să se strecoare în sufletul nostru și anume frica, teama.
Ne punem întrebări în aceste zile, oarecum îngrijorați. Ne punem întrebări de genul, cât mai trebuie să mai stăm în casă? Voi fi angajat iarăși? Voi avea de lucru? Dacă ești patronul unei firme, te întrebi, voi putea reporni afacerea? Va fi totul ca înainte? Va fi totul bine? Cum avem acum un hashtag, totul va fi bine? Dar oare va fi sau este doar un mod în care ne amăgim așa ca să trecem peste situația de moment? Mai e și întrebarea aceasta, dacă ne vom îmbolnăvi? Încet, încet, în sufletul nostru, dacă nu suntem atenți, se instalează o frică bolnăvicioasă. Acum vreau să pun o întrebare. Frica este bună sau rea? Imediat vom merge în direcția pozitivă și vom spune nu, frica e rea. Inconfortabilă sigur este. În aceste zile nu e rău să ai puțină frică, că te ajută să faci prevenție. Stai acasă, reduci numărul contactelor, ne spălăm pe mâini și știți povestea pe care o știm pe de rost în aceste zile. E bine să ai puțină frică. Toți avem anumite frici. Cea mai mare frică a mea în urmă cu vreo 20 de ani, când copiii noștri erau mici, era că nu aveau frică de nimic. Nu distingeau pericolul. Datorită acestui fapt au și pățit-o când una, când alta. Acum sunt ok. Frica, o anumită doză de frică, nu este rea, te ajută. Frica ne ajută să ne protejăm de pericol, să evităm riscuri inutile. Ea apare, în general, atunci când conștientizăm un pericol sau un potențial pericol. Frica, de asemenea, ne face să ne comportăm diferit. Unii dintre noi suntem paralizați de această frică. Nu mai putem face nimic. O stare de teamă care te paralizează. Alții, în schimb, suntem energizați încât facem lucruri care n-am fi crezut vreodată că le putem să le facem. Mi-amintesc când eram în clasele primare, cred că clasa 7-a, 8-a, într-o zi s-a luat un câine după mine cu gânduri rele și știu că așa am sărit un gard fără să-l ating. A doua zi când m-am uitat, zic, mă, ce înalt e gardul ăsta, cum am putut să-l sar? Frica de multe ori eliberează acea adrenalină care te ajută să faci lucruri care n-ai credea că poți să le faci. Există totuși frici pe care le ducem cu noi de la o zi la alta, de la un an la altul și acestea nu sunt bune deloc. M-am uitat în Biblie să văd cum s-au comportat sfinții din vechime, acele personalități despre care auzim mereu vorbindu-se în predici, acele personaje biblice pe care le admirăm atunci când ne uităm la viața lor. Și am constatat că, potrivit cuvântului, citez acum din ceea ce spune Apostolul Iacov, erau oameni supuși acelorași slăbiciuni ca și noi. Și lor le-a fost frică și ei au experimentat aceste stări sufletești, această stare sufletească, această emoție, frica este o emoție. Și m-am uitat atent să văd cum au gestionat această emoție. M-am gândit la mai mulți, dar l-am ales pe David, pentru că am citit și din psalmul pe care l-am citit la început, psalmul 54, psalmul 56, și David a fost unul dintre împărații de referință ai Israelului antic. El s-a remarcat într-un moment de criză națională. Cei care ați citit cartea 1 Samuel, capitolul 17, ați observat acolo că națiunea Israel era într-o luptă cu o națiune rivală și tot timpul erau în coaste oamenii ăștia, și anume filistenii. Și fiindcă au făcut o înțelegere, n-are rost să luptăm toți unii cu alții. Alegem din fiecare tabără câte un reprezentant.
voi ne dați un reprezentant, noi vă dăm un reprezentant și aceștia doi se vor lupta și cine câștigă dintre cei doi, națiunea aceea a câștigat războiul. Zis și făcut. Filistenii l-au înaintat în față pe Goliat și evreii n-au avut un reprezentant. Nimeni nu dorea să se lupte cu uriașul Goliat, care era înalt de 5 coți, vreo 3 metri, era foarte bine înarmat și inspira teamă numai când te uitai la el. Nu mai încăpea și să te lupți cu el. În aceste momente, David, printr-o conjunctură de situații, ajunge pe câmpul de luptă. Și el a ajuns exact în timpul unui episod în care Goliat, uriașul, îi înjura pe evrei, îi blestema. Înjura pe Dumnezeul lor, înjura credința lor și cerea un luptător. Când a auzit aceste cuvinte, David a fost atât de intrigat încât a spus: cine este păgânul ăsta care vorbește atât de urât despre Dumnezeu și nu este nimeni aici ca să șteargă rușinea asta? Interesându-se, a auzit că există chiar o recompensă din partea împăratului Saul. Dacă e cineva care ar vrea să se ducă, el va fi recompensat. Și nu vreau ca să vă dau toate detaliile de acolo, vă rog să citiți 1 Samuel, capitolul 17. Cert este că David și-a asumat responsabilitatea aceasta și a zis: împărate, eu mă duc. S-a dus în fața lui și felul în care David a vorbit cu Saul, felul în care, împăratul lui Israel, felul în care David a vorbit cu Goliat, adversarul lui, arată cât de mare era încrederea acestui om în Dumnezeu. Ai fi spus, omul ăsta nu cunoaște frica. E adevărat, el a avut și niște experiențe în trecutul lui, ca cioban la oi. Mai venea animalele prădătoare să ia câte o oaie din turmă și atunci el se ducea și recupera oaia, dacă se împotriveau cumva acele animale sălbatice, le ucidea. Și David a spus lui Saul: împărate, așa voi face și cu uriașul ăsta. Fiule, ăsta e mare, e înarmat, nu poți să te duci. Doi oameni, unul care avea statut, nu? Saul era împărat, și altul, David, care nu avea niciun statut, era un cioban, venit să vadă de frații lui, dar care avea credință. Credința în Dumnezeu, încrederea în Dumnezeu, face diferența chiar și în felul tău de discurs, în felul în care vorbești. Ei, am zis, mi-ar place să fiu așa ca David. Când eram mai mic, mi l-am luat așa ca exemplu. Când eram copil, mi-am luat mai multe exemple din Biblie și unul dintre exemplele sau modelele de urmat a fost David. Da, dar David a ajuns și în situații în care s-a comportat oarecum diferit. Ajungem în psalmul acesta, în psalmul 56, unde David este înconjurat de dușmani. Cum a ajuns el să fie acolo? Vă descriu foarte pe scurt, așa puțin de context istoric, să avem în minte. După această biruință asupra lui Goliat, evident, și-a învins dușmanul, el s-a bucurat de o mare popularitate în Israelul vremii lui și oamenii au făcut chiar un imn al victoriei respective. Saul, împăratul, a bătut miile, dar David a bătut zecile de mii de dușmani. Și Saul, când a auzit asta, auzi mă că mie îmi dau numai 1000 și eu sunt împărat și la ăsta îi dau 10.000. Și a început să-l prigonească. Atât de mult l-a urmărit ca să-l ucidă, deși prin alianță erau rudenii, încât David la un moment dat a zis: unde să mă mai ascund de Saul, că într-o zi mă va găsi și mă va omorî. Și s-a dus exact în țara dușmanilor lui, în țara filistenilor, într-o localitate numită Gat. S-a dus acolo, însă la un moment dat oamenii ăia l-au recunoscut și au spus: mă, ăsta nu-i David cel despre care cântau conaționalii lui, biruința lui, nu este el, ba da, este el. Păi ce caută mă ăsta aici între noi, că ăsta e dușmanul nostru? Ei, ăla a fost un moment în care lui David i-a fost foarte frică. I-a fost foarte frică. Ce facem în momente în care ne este frică?
Dacă ești poet așa ca David, faci o poezie, faci un cântec, îți pui cumva stările și îți eliberezi cumva sufletul rostind, nu? O anumită cântare, o anumită poezie. David a făcut acest psalm și acest psalm are următorul titlu: Către mai marele cântăriților. Se cântă ca porumbel din stejari îndepărtați. Era un cântec pe care ei îl știau și David doar i-a pus versurile și auziți ce spune în continuare, tot în titlul acestui psalm. O cântare de laudă a lui David făcută când l-au prins filistenii la Gat. Gat este localitatea despre care vă spuneam. Când l-au prins filistenii la Gat, a fost înconjurat numai de filisteni și David a avut un moment de teamă, de frică. Și atunci el se roagă lui Dumnezeu și ne punem întrebarea asta: ce spune un credincios, un om plin de credință ca David sau ca dumneata, atunci când este în pericol, când este teamă? Versetul 1 și 2, iată ce spune el: Ai milă de mine, Dumnezeule, căci niște oameni mă hărțuiesc. Toată ziua îmi fac război. Se războiesc cu mine. Sunt mulți și se războiesc cu mine ca niște trufași. Ai milă de mine, Doamne. Și apoi el în versetul 7 are o reacție. De fapt, noi putem avea în psalmul acesta, distingem două reacții pe care le poți avea atunci când îți este teamă. Ce facem atunci când ne este teamă? Sunt multe lucruri pe care le facem. Amintesc doar două care le-am regăsit aici în psalmul acesta. Prima reacție este aceasta: dorința de a elimina obiectul fricii. Ce să fac ca să nu mai îmi fie frică? Să fie eliminat obiectul care determină frica mea. Prin urmare, în cazul lui David, Doamne, ca să nu mai fie teamă, prima variantă ar fi versetul 7, doboară popoarele, Doamne, doboară-i. În Psalmul 55 avem iarăși câteva versete în care el se roagă împotriva dușmanilor lui și spune: Doamne, nimicește-i, înlătură-i, anihilează-i Tu. Anihilează-i ca să nu mai existe sursa fricii. Dar mai este încă o variantă și aceasta este mult mai bună. Înainte ca să vorbesc despre cea de-a doua variantă care este de dorit, vreau să vă spun că în această primă variantă, Doamne, înlătură lucrul acesta. Ne regăsim fiecare dintre noi. Suntem de multe ori bolnavi. Avem o boală, o suferință și ne rugăm: Doamne, pentru boală mă rog, să se vindece. Doamne, examenul să-l iau. Doamne, să se rezolve bine situația asta ca să-mi dispară frica. Nu este rea rugăciunea aceasta, pentru că Domnul ne cheamă să ne rugăm, să fim vindecați, să fim eliberați și așa mai departe, să obținem lucruri. Și Domnul Iisus Hristos a avut un moment, atunci când urma să fie răstignit, în rugăciunea Lui din grădina Ghețimani, în care a zis: Tată, dacă e cu putință, înlătură de la mine paharul ăsta al suferințelor care trebuie să-l beau. Aș vrea să ocolesc lucrul ăsta. Înlătură obiectul ăsta care mă face să mă înspăimânt. Dacă vom citi în Marcu 14:33, se spune despre Domnul Iisus Hristos că a început să se înspăimânte și să se mâhnească foarte tare. O teamă l-a cuprins și pe Domnul Iisus Hristos atunci când a fost pe pământ, în umanitatea Lui. Și prima reacție a Domnului a fost: Doamne, înlătură paharul ăsta. Dar El revine și spune: totuși, nu voia mea, ci voia Ta să se facă. Uneori Dumnezeu ne ascultă rugăciunea asta și înlătură paharul acesta. Alteori Dumnezeu nu înlătură paharul, ci ne dă puterea să-l bem. Ne dă puterea să trecem prin suferință. Când Dumnezeu nu înlătură munții din fața ta, Dumnezeu îți dă puterea să-i urci, pas cu pas. De aceea, cea de-a doua atitudine, a doua reacție în momente de teamă, este cea pe care o recomand și o recomandă cuvântul lui Dumnezeu, și anume încrederea în Dumnezeu. Versetul 3 și 4 spune David: ori de câte ori
mă tem, eu mă încred în tine. Ori de câte ori mă tem, eu mă încred în tine. Și apoi versetul 4 spune, eu mă voi lăuda cu Dumnezeu, cu cuvântul lui. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Atitudinea unui om al credinței trebuie să fie aceasta. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Facem ce ține de noi în cazurile prin care trecem, dar mai mult decât atât, cel mai bun lucru pe care poți să-l faci, fără să te riști, fără să faci acte de bravură, este să te încrezi în Dumnezeu. Am văzut în zilele acestea oameni care pretind că au credință și mustră virusul, mustră COVID-ul și se dau așa cumva în spectacol. Oameni buni, haideți să nu facem spectacol. Ne încredem în Dumnezeu și nu ne temem de nimic. Ne luăm măsurile. Am văzut oameni care ignoră măsurile de igienă și măsurile impuse cumva de autorități. Nu asta e calea. A te încrede în Dumnezeu nu înseamnă să faci acte de bravură. În Biblie, fac acum o paranteză, în Biblie scrie în Evanghelia după Marcu, cei ce vor crede vor face tot felul de minuni. Vor lua în mână șerpi, dacă vor bea ceva de moarte nu-i va vătăma, vor face multe lucruri. Dar acum nu o să mă duc eu ca să bag mâna în vizuina șarpelui și să spun am credință că dacă mă duc și zgândăresc acolo vipera și mă mușcă, nu o să pățesc nimic că Domnul mă scapă. Nu. Nu asta înseamnă încredere în Dumnezeu. A te încrede în Dumnezeu înseamnă să fii și înțelept și chibzuit. A te încrede în Dumnezeu înseamnă a-ți pune încrederea pentru toate acele aspecte ale vieții pe care tu n-ai cum să le acoperi, să te protejezi. Ei, acolo te protejează Dumnezeu. Amin? Așa trebuie să înțelegem încrederea aceasta în Dumnezeu. Așa trebuie să înțelegem ce spune David, mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Fac tot ce ține de mine, dar sunt lucruri care rămân cumva descoperite în viața mea și acolo am acoperirea lui Dumnezeu. Pentru alea mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Cea mai mare frică a noastră de multe ori arată, sau fricile noastre cele mai mari, arată cel puțin două lucruri. Primul, cea mai mare frică a noastră arată care e lucru pe care îl prețuim cel mai mult sau foarte mult. De exemplu, teama de boală înseamnă că prețuiești sănătatea. De multe ori, mai ales când suntem tineri, nu prea prețuim sănătatea și, prin urmare, nici nu o îngrijim. Pentru că unele lucruri devin importante când nu le mai ai. Deci, atunci când prețuiești sănătatea, te temi de boală, nu? Sau când te temi de moarte, înseamnă că prețuiești viața. Dacă te temi pentru căsnicia ta, înseamnă că prețuiești relația cu soția, soțul și ai vrea să lucrurile să meargă într-o direcție bună. Diferite temeri cu privire la copiii tăi înseamnă că îți iubești copiii, îi prețuiești, dorești bunăstarea lor. Teama că îți pierzi serviciul. Nu mai poți plăti facturile. Asta înseamnă că pui mare preț pe siguranța ta. De asemenea, cea mai mare frică a noastră arată nu numai ceea ce prețuim cel mai mult, ci arată și unde ai încredere în Dumnezeu cel mai puțin. Mai repet o dată lucrul ăsta că e important. Cea mai mare temere a ta arată și un potențial lucru în care nu te încrezi încă pe deplin în Dumnezeu. Credința în Dumnezeu, în ajutorul lui Dumnezeu, în prezența Lui în necaz, este un antidot pentru frică. David spunea, ori de câte ori mă tem, în orice situație, eu mă încred în tine. Mă voi lăuda cu Dumnezeu, cu cuvântul Lui. Mă voi lăuda cu Dumnezeu, adică voi conștientiza cine este El. Voi și verbaliza lucrul acesta. Unele gânduri pe care le ai se cristalizează atunci când le rostești. Trebuie să avem o concepție înaltă despre Dumnezeu și trebuie să spunem asta. Cum spunem noi asta? În principiu, spunem în rugăciune. Atunci când rostim rugăciuni, spuneam rugăciunile sunt cele mai importante conversații ale noastre,
Noi îi vorbim lui Dumnezeu și mărturisim care e concepția noastră despre El. În timp ce vorbești despre un Dumnezeu care a creat cerul, pământul, marea, uscatul, lucrurile văzute și nevăzute, tot ce vedem este creația lui Dumnezeu. Vorbim despre un Dumnezeu mare. Și vreți să vă spun ceva? Atunci când ai un Dumnezeu mare, ai probleme mici. În schimb, atunci când ai un Dumnezeu mare și nu te încrezi în El, ai probleme mari. Problemele pe care le ai par de netrecut. De aceea, David spunea, mă laud cu cine este Dumnezeu și cred în cine este Dumnezeu. Dar de asemenea, mă laud și cu cuvântul Lui, adică cu ce a spus Dumnezeu, cu promisiunile Lui. În Sfânta Scriptură găsim foarte multe promisiuni ale lui Dumnezeu. Este plină Biblia de promisiuni pe care Dumnezeu le face omului. Cu alte cuvinte, ca să poți birui teama, contează foarte mult care e relația ta cu Dumnezeu. În viața primilor oameni creați de Dumnezeu, Adam și Eva, frica a apărut pentru prima oară odată cu păcatul. Deconectarea spirituală a omului de Dumnezeu a avut ca primă consecință frica. Citiți, vă rog, Genesa, capitolul 3, versetul 9 la 10, unde Dumnezeu îi caută pe primii oameni, Adame, unde ești? Și Adam spune, sunt aici, Doamne, dar mi-a fost frică și m-am ascuns pentru că sunt gol. Dar cine ți-a spus că ești gol? Și a urmat discuția aceea. Când omul păcătuiește, când omul se îndepărtează de Dumnezeu, omul acesta este vulnerabil la frică. Prezența lui Dumnezeu în viața unui om alungă teama și frica. Alungă teama aia bolnăvicioasă de care spuneam, care poate deveni cronică și aduce la anxietate și sfârșește în depresie. De aceea, când vorbim despre îndepărtarea fricii din viața noastră, trebuie să aducem în discuție acest aspect al reconectării omului cu Dumnezeu. Când vorbește despre reconectarea spirituală a omului cu Dumnezeu prin Iisus Hristos, Apostolul Pavel spune așa, în Epistola către Romani 8:15, căci Dumnezeu nu ne-a dat un duh de robie ca să mai avem frică, ci ne-a dat un duh de înfiere, de adopție, care ne învață să strigăm Ava, adică Tată. Este exact strigătul acela care îl are un copil pentru tăticul lui când se află într-un pericol. Asta e imaginea. Copilul ce face? Nu se luptă el, mai ales că dacă este un copil mic, totul pare mai mare și mai puternic decât el. Dar ce face? Îl cheamă pe tata în ajutor. Îl cheamă pe tata în ajutor. Mi-amintesc o imagine de când eram copil, veneam de la școală, e la iarnă, lângă noi stătea cineva care avea o turmă mare de oi și avea mulți câini, avea o turmă de oi și o turmă de câini. Foarte mulți. Și veneam după masa acasă de la școală, fiindcă mergeam de după masa la școală, eram mulți copii atunci în localitatea unde m-am născut și era așa mai penserat. Când am ajuns aproape de casă, câinii m-au simțit și am auzit lătrând de dincolo de gard și alergând înspre mine un număr destul de mare, nu știu câți erau, dar erau mulți în orice caz, peste 10, sau cel puțin asta, când ți-e frică vezi mai mult decât este. Nu știu dacă vouă vi se întâmplă asta. Și au sărit gardul și au venit către mine. Și atunci m-am gândit, acum eu ce fac acum? Tata a fost pe fază atunci și exact în momentul în care eu am apărut la colțul străzii și câinii au sărit gardul către mine, văd că iasă tata din curte. Când l-am văzut pe tata că iasă, așa am primit o putere, Dumnezeu îți dă putere, dacă mai ai încă pe cineva să te încurajeze, încât eu și cu tata i-am aruncat pe câini. Mai mult tata. Oameni buni, dacă noi spunem Tatăl nostru care ești în ceruri, unui Dumnezeu care poate să facă toate lucrurile, atunci mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Amin. Amin. Asta înseamnă să te încrezi în Dumnezeu. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei în a doua epistolă, capitolul 1, versetul 7, căci Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci un duh de putere, de dragoste
și de chibzuință. Ăsta e Duhul lui Dumnezeu, dacă noi rămânem conectați cu Dumnezeu prin Iisus Hristos. Ce îmi dă curaj în fața temerilor? În primul rând, Dumnezeu îmi spune în Biblie să nu mă tem. Nu te teme este o poruncă biblică pentru oamenii care cred în Dumnezeu, care îl urmează pe Dumnezeu. Că dacă nu-L urmezi pe Dumnezeu, dacă nu crezi în Dumnezeu, ai toate motivele să te temi și ești vulnerabil. Dacă, în schimb, te încrezi în Dumnezeu, El are porunca aceasta, nu te teme. Această expresie apare în toată Scriptura, în diferite forme, cercetătorii spun că de 366 de ori. Nu am numărat, iau așa de bun ce am auzit, ce am citit, dar dacă este așa, înseamnă că Dumnezeu pentru fiecare zi din viața ta, din viața mea, are un nu te teme. Dacă sunt 366 și în anul bisect, în 29 februarie, Dumnezeu are pentru tine și pentru mine un nu te teme. Nu te teme este o poruncă divină. Când ai un Dumnezeu mare, ai probleme mici. De aceea, să credem într-un Dumnezeu mare, să urmăm un Dumnezeu mare, urmându-L pe Iisus Hristos, crezând în El și împlinind ce ne poruncește Domnul Iisus Hristos. De asemenea, ce îmi dă curaj în fața temerilor? Îmi dă curaj în fața temerilor faptul că Dumnezeu îmi face o promisiune. Eu voi fi cu tine. Asta spune Domnul. Vreau să citesc din Evanghelia după Ioan, de la capitolul 14, un cuvânt pe care Domnul Iisus Hristos îl adresează ucenicilor săi înainte de plecarea sa de pe pământ. Când a adus Domnul discuția aceasta că va pleca de pe pământ la Tatăl, ucenicii s-au întristat și s-au întrebat: Doamne, noi acum ce facem? Ne lași singuri, suntem dezorientați, noi nu știm încă ce avem de făcut. Și atunci Domnul Iisus Hristos le dă asigurarea aceasta: dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și eu, Domnul Iisus Hristos a spus, voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor, un altul ca și mine, de aceeași esență cu mine, care să rămână cu voi în veac. Promisiune mai mare ca asta nu găsesc nicăirea. Avem persoane dragi cu care ne place să fim și ne rugăm: Doamne, ține în viață pe tata și pe mama, că ne sunt cele mai dragi persoane. Și ele sunt cu noi, nu? Când sunt cu noi, te simți așa mai puternic. Am auzit oameni care, la vârsta maturității, și-au pierdut pe cei dragi, au plecat la cele veșnice și omul a spus: sunt așa de sărac, parcă mă simt fără apărare, dar mă uitam la el și spuneam: da, ești matur, omule. Avem sentimentul ăla că dacă ne trăiesc părinții, chiar dacă sunt bătrâni și neputincioși, ai pe cineva. Ei, cea mai dragă persoană ta pe care o poți avea pe pământul acesta poate să stea cu tine doar o vreme. Și de la o vreme pleacă de pe pământul ăsta, că toți plecăm, și simți așa de mult lipsa. Domnul Iisus Hristos face o promisiune pe care niciun muritor de pe pământul ăsta nu poate să o facă și n-are cum să o facă. Și El spune: eu vă trimit pe unul ca și mine, de aceeași esență divină ca și mine. Și spune: El vă va da, Tatăl vă va da un alt mângâietor care va rămâne cu voi, spuneți împreună cu mine, în veac. În veac. Păi în veac înseamnă în vecii vecilor. Totdeauna. Wow! Există promisiunea asta în Biblie? Da, pentru urmașii lui Iisus Hristos există această promisiune. Cine este acel cineva de aceeași esență cu Iisus Hristos și care rămâne cu noi în veac? Versetul 17. Și anume, Duhul adevărului, pe care lumea nu-l poate primi pentru că nu-l vede și nu-l cunoaște, dar voi îl cunoașteți, căci rămâne cu voi și va fi în voi. Duhul lui Dumnezeu, lăsat pe pământ în viața credinciosului, este promisiunea lui Dumnezeu pentru cei care experimentează teama,
însingurarea, pentru cei care trebuie să ducă lupte pe pământul acesta cu boala, cu neputința, cu provocările vieții, cu situația socială și financiară și cu alte probleme care aduc frică în viața noastră, Domnul Iisus Hristos a promis: îl rog pe Tatăl să vă trimită un alt mângâietor și acela va fi Duhul Sfânt care va fi cu voi. Lucrul acesta pentru mine este suficient să știu că Fiul lui Dumnezeu l-a trimis pe Duhul Sfânt în lume care să locuiască în inima mea și să fie cu mine. Și nu pentru 10, 12, 15 ani. El este cu noi în veac, pentru totdeauna. Să rămânem și noi cu El. Iată ce promisiune frumoasă avem în cuvântul lui Dumnezeu. Așa că curajul celui credincios nu își are originea în ceea ce știe sau poate să facă prin forțe proprii, ci în Cel care a promis că este cu el. Mi-amintesc că am citit cândva o poveste, o istorie care se pretindea a fi adevărată, că un trib de prin pădurile amazoniene aveau în tradiția lor un ritual pentru băieții care ajungeau la vârsta maturității. Era un fel de botez așa al maturității, care consta în următorul aspect, în următorul lucru. Erau duși undeva în junglă și erau lăsați acolo o noapte întreagă. Era testul maturității lor. Și la un moment dat a venit rândul uneia dintre fiii acelui trib, a fost dus în pădure și toată noaptea a fost atât de frică. Fiecare foșnet, fiecare, dacă ați fost în pădure și noaptea, știți că există un glas al pădurii și noaptea. Fiind la țară, am avut experiența asta. Auzi ciripituri, auzi foșnete, auzi sunete, zgomote. Și toate zgomotele alea, dacă ești un pic fricos, tare te copleșesc. Și dimineața, tatăl lui, în timp ce lui era frică, s-a întors cumva în spate și a văzut că tatăl lui era acolo și a spus: tată, toată noaptea mi-a fost atât de frică aici. Și el a spus: fiule, nu ar fi trebuit să-ți fie frică, pentru că eu toată noaptea am stat la 1 metru în spatele tău. Uite, după pomul ăsta am stat eu. Și atunci el a spus: ce bine era dacă aș fi știut lucrul acesta. Cât de liniștit aș fi stat eu aici dacă aș fi știut că tu, tată, ești atât de aproape de mine. Oameni buni, dragi creștini, dragi oameni care ne-am pus încrederea în Dumnezeu și îl urmăm pe Iisus Hristos, de multe ori suntem în situația aceasta, ne este teamă și nu conștientizăm că noi avem o promisiune extraordinară în cuvântul lui Dumnezeu. O promisiune prin care Dumnezeu spune: eu voi fi cu voi în veac, în toate zilele voi fi cu voi. Dumnezeu să ne ajute să credem promisiunea asta, să ne o amintim că e așa de importantă. Frica poate fi biruită rostind cuvintele lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu produce credință în inima omului. Trebuie să ne hrănim mintea cu cuvântul lui Dumnezeu. Domnul îi spune lui Iosua, un conducător legendar al lui Israel, înainte ca să conducă poporul evreu din Egipt, din pustie, în țara Canaan, țara promisă, Domnul îi spune în cartea care îi poartă numele, capitolul 1, versetul 8, și spune așa: cartea aceasta a legii, Biblia lor de atunci, să nu se depărteze de gura ta. Vorbește, cu alte cuvinte, aceste cuvinte scrise în carte. Să nu se depărteze de gura ta, cugetă asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea. Cugetă, meditează la cuvântul lui Dumnezeu, ai promisiunile lui Dumnezeu, ia-le ca pentru tine. Crede în ele, există putere în acest cuvânt al lui Dumnezeu. În viață, bătăliile le câștigăm sau le pierdem la nivelul minții. Aici se pierd primele bătălii sau aici se câștigă bătăliile. Când nu mai gândești și nu mai vorbești conform cuvântului lui Dumnezeu, îți pierzi și optimismul și pierzi și bătălia.
Viața noastră se îndreaptă, în general, în direcția celor mai puternice gânduri ale noastre. De aceea, să ne înarmăm mintea noastră cu cuvântul lui Dumnezeu, cu ceea ce cere Dumnezeu. De asemenea, frica poate fi biruită când acțiunile tale sunt conforme cuvântului lui Dumnezeu. În Iosua, la capitolul 1, versetul 7 și 8, am amintit deja versetul acesta, vorbește cuvintele lui Dumnezeu, gândește-te la ele, căutând să faci ceea ce spune în cuvântul lui Dumnezeu. Aș vrea să închei cu o imagine și cu niște cuvinte ale Domnului nostru Iisus Hristos, pe care le găsim în Evanghelia după Ioan, la capitolul 8, versetul 29. Iată ce spune Domnul Iisus Hristos aici. Ioan, capitolul 8, versetul 29. Domnul Iisus vorbește despre faptul că El nu a fost niciodată singur. Și El spune așa, Cel ce m-a trimis, adică Tatăl Ceresc, este cu mine. Tatăl nu m-a lăsat singur. Oameni buni, în zilele acestea când ne luptăm, iată, cu virusul ăsta, trebuie să conștientizăm un lucru. Dumnezeu, dacă stăm lângă El, dacă ne încredem în El, nu ne lasă niciodată singuri. Niciodată. Dumnezeu nu te lasă singur dacă te încrezi în El. Dar mai este încă ceva. Spune, Cel ce m-a trimis este cu mine. Tatăl nu m-a lăsat singur pentru că totdeauna fac ce este plăcut. Când este Dumnezeu cu noi? Că am spus ce minunat, ce plăcut este ca Dumnezeu să fie cu tine. Dumnezeu este cu noi când suntem și noi cu El. Când îl căutăm, nu poți să fugi toată viața de Dumnezeu, să ignori voia Lui, să nu crezi în Iisus Hristos, să nu împlinești cuvântul lui Dumnezeu și apoi să spui, Dumnezeu este cu mine. Să o credem noi asta. Dumnezeu este cu noi dacă noi suntem cu El. De aceea, Domnul Iisus Hristos a spus, Dumnezeu, Tatăl, este cu mine pentru că totdeauna fac ce este plăcut Lui. Unde găsim voia asta plăcută a lui Dumnezeu, bună, plăcută și desăvârșită? În cuvântul Său, în Scriptură. Dragii mei, să punem mâna pe Scriptură, să citim Scriptura, să credem Scriptura, să trăim Scriptura în viața noastră. Vremurile pe care noi le trăim sunt vremuri complicate. Nu știm ce rezervă viitorul și cum se va reconfigura viața noastră. Noi avem hashtag totul va fi bine. Sperăm să fie totul bine, dar nu știm ce înseamnă totul va fi bine. Așa că toată încrederea trebuie să ne o punem în Dumnezeu și dacă în zilele acestea este un lucru neapărat necesar în viața noastră, este să ne verificăm din nou care este relația noastră cu Dumnezeu. Pentru că șansa noastră de a scăpa de teamă, de frică, este numai în brațele lui Dumnezeu. Sufletul nostru, spuneam în duminicile trecute, își găsește liniștea doar în Dumnezeu. De aceea, haideți înapoi la Dumnezeu. Haideți înapoi la Iisus Hristos. Haideți înapoi la credința în Dumnezeu. Vom recunoaște ce vom face dacă avem teama aceasta. Hai să vedem câteva, sau cel puțin o aplicație. Vom recunoaște că ne temem, ăsta e primul pas, dar vom alege să ne încredem în Dumnezeu. Nu vom nega, ci vom recunoaște, mă tem. Mă tem de cutare, mă tem de îmbolnăvire, mă tem de perspectiva mea în legătură cu serviciul meu, în legătură cu afacerea mea, mă tem. Trebuie să recunoaștem. Mă lupt cu teama asta. Inima îmi este apăsată când vine vorba de, și aici o să vă rog ceva acum. Identifică care este frica ta în acest moment, în aceste zile. Dă-i un nume. Numește frica. Mă tem de îmbolnăvirea cu virusul COVID-19.
dacă asta este frica ta. Numește-ți frica. De ce este foarte important să identifici frica și să o numești? Pentru că nu poți învinge ceea ce nu numești. Numește-o. Când o numești, o demaști, o dai de gol, o aduci la suprafață, o scoți de acolo din lăuntru. O aduci înaintea lui Dumnezeu și spui, Doamne, frica mea este asta. Frica mea este că o să-mi pierd serviciu, frica mea este că o să-mi pierd sănătatea, frica mea este că o să-mi pierd relația asta, dacă asta este, sau poate că ar trebui să mai ai încă o frică. Doamne, frica mea este că voi pleca din lumea asta și încă nu m-am împăcat cu Tine. Eu încă nu am restabilit relația mea cu Tine. Nu pot să spun că Tu ești Mântuitorul meu și Domnul meu. Nu pot și nu am siguranța aceea că într-o zi, dacă voi muri de virus sau de altceva, voi ajunge în locul ăla binecuvântat pe care Tu îl promiți. Spuneam în duminicile trecute, noi nu avem un trup în care există un suflet. Noi suntem un suflet căruia Dumnezeu i-a dat un trup. Și sufletul nostru supraviețuiește morții fizice. El rămâne pentru eternitate. Domnul Iisus Hristos spunea, temeți-vă nu de cei care ucid trupul, ci temeți-vă de cel care poate să distrugă și trupul și sufletul și să le arunce în ghenă. Temete de Dumnezeu că El poate să facă lucrul acesta. De aceea, definește-ți teama. Definește-ți teama și adu-o înaintea lui Dumnezeu. Numește-o. Dă-i un nume. Vreau în această zi, acum la final, să mă rog. Și vă invit și pe dumneavoastră să avem un moment de reflexie, un moment de meditație, un moment de rugăciune. Vreau să ne rugăm împreună. Roagă-te acolo acasă unde ești. Mă voi ruga și eu aici. Ne vom ruga mai întâi împreună. Vom păstra câteva momente în care ne vom ruga împreună pe acest fond muzical. De asemenea, la final, aș vrea să mă rog pentru problemele pe care le-am primit în săptămâna aceasta, situațiile, fricile diferiților oameni. Avem un caiet în care am trecut aceste lucruri. O să aduc acest caiet aici în față și o să mă rog împreună cu dumneavoastră și pentru aceste lucruri. Ne rugăm ca Dumnezeu să dea biruință. Dar acum, haideți să avem un moment de meditație, de tăcere, de reflexie, în care să identificăm frica noastră. Care e frica noastră? Și să o aducem înaintea lui Dumnezeu. Numește-o, dă-i un nume. Haideți să avem momentul acesta și să ne și rugăm împreună. Apoi voi încheia cu rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos pentru asigurările pe care Tu ni le dai și astăzi în cuvântul Tău. Îți mulțumesc, Doamne, că ești atât de aproape de noi. Ești atât de aproape de toți cei care Te cheamă, de toți cei care Te caută, de toți cei care doresc să intre într-o relație personală cu Tine. Mulțumim că acest lucru este posibil datorită Domnului nostru Iisus Hristos. El ne-a reconectat cu Dumnezeu Tatăl.
Slăvit să fie numele Tău, Doamne Iisuse. Ne rugăm, Tată din ceruri, ca Duhul Tău cel Sfânt să locuiască în inima noastră. Mă rog, Doamne, pentru cei care în această zi au urmărit mesajul acesta și care au identificat în viața lor atâta frică, atâta teamă, atâtea situații pentru care nu au confort sufletesc, ci se tem, Doamne. Mă rog pentru ei și te rog ca Duhul Tău cel Sfânt să vină în inima lor și în mintea lor, Doamne, cuvântul Tău să producă credință, acea credință care ne reconectează cu Tine, Tatăl nostru din ceruri. Mă rog, Doamne Iisuse, adu liniște și pace în familiile noastre, Doamne, adu liniște și pace în mințile oamenilor. Mă rog, Tatăl meu din ceruri, pentru cei care în aceste zile au rudenii, prieteni apropiați sau cunoscuți care se luptă cu boala aceasta sau cu alte boli. Rugăciunea lor, Doamne, se îndreaptă cu credință înaintea Ta și ne alăturăm și noi acestora, Doamne. Și ne rugăm în numele Domnului Iisus Hristos, adu biruință, Doamne. Ne rugăm pentru vindecarea celor bolnavi de virusul acesta, Doamne. Ne rugăm pentru vindecarea celor care sunt în țara noastră, Doamne. Îndură-te, Tată din ceruri, de aceste orașe greu încercate. Mă rog pentru județul Suceava, pentru orașul Suceava, Doamne, pentru zona aceea, Tată din ceruri. Proclamăm și dorim vindecare, Doamne. Ne rugăm pentru stoparea acestui virus ucigaș, Doamne. Mă rog, Tată din ceruri, de asemenea, pentru localitatea Țăndărei, pentru celelalte localități, Doamne, din țara noastră. Mă rog, Tată din ceruri, în aceste vremuri, ajută-ne să conștientizăm faptul că Tu ne iubești, să ne întoarcem cu pocăință la Tine, Doamne, și să împlinim cuvântul Tău, Tată din ceruri, pocăindu-ne și crezând în Iisus Hristos. Mă rog, Doamne, Tată din ceruri, pentru cei care în aceste zile chiar au pierdut pe cineva drag. Câtă durere este acolo în suflet, numai Tu poți să cântărești durerea aceasta, Doamne. Mă rog, Tată din ceruri, pentru cei care ne urmăresc chiar în aceste momente și care au atâta durere în suflet datorită pierderii unor oameni dragi. Te rog să aduci mângâiere, Doamne, să aduci încurajare. Te rog să fii cu ei, Doamne Dumnezeule, aproape de ei, să simtă dragostea Ta, Doamne, dragostea Ta care îi cheamă la Tine, Doamne, care îi cheamă la pocăință, care îi cheamă la o relație autentică cu Tine. Mângâie-i, Doamne, Tată din ceruri, călăuzește-i, Doamne, și binecuvintează-i. Mă rog, Tatăl meu din ceruri, și pentru situațiile care le avem aici. Aduc, Doamne, aceste lucruri înaintea Ta. Aducem înaintea Ta pe Andrei, Doamne. Aducem înaintea Ta pe Nelu și familia. Aducem înaintea Ta pe Ligia, pe Gheorghe, pe Lucian, Doamne, pe Sami și familia. Aduc înaintea Ta pe Vio din Italia. Îndură-te de ea, Doamne. Adu liniște și pace în viața ei. Ne rugăm pentru familia Măcelaru, ne rugăm pentru alții, Doamne, care nu ne-au scris, dar care în aceste clipe, urmărindu-ne, aduc problema lor înaintea Ta. Te rog, ascultă-i, Doamne, te rog, răspunde, Doamne Dumnezeule. Îți mulțumesc, Tată din ceruri, că ne asculți și ne încurajăm în această zi, Doamne, prin cuvântul Tău. Vom crede cuvântul Tău, Doamne. Vom alerga în brațele Tale, Doamne. Numai așa ne putem liniști sufletul și birui frica. De aceea îți mulțumim, Tată din ceruri. Glorie Ție, Tată. Glorie în numelui Tău. Aș vrea în încheiere să facem o declarație despre Dumnezeu, chiar așa cum a făcut și David. Să nu citim cuvântul din Biblie doar gândindu-ne la ce a făcut cineva, ci să folosim aceste cuvinte pentru noi, acum și aici, astăzi. Și aceste cuvinte sunt cuvintele lui David. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Poți să repeți împreună cu mine lucrul ăsta? Dacă mai ai încă pe cineva în casă acolo care stă, întoarce-te către el și fă declarația asta ca să o conștientizezi și mai mult. Întoarce-te către el și spune: mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Și tu te încrezi în Dumnezeu? Te temi de ceva? Doamne, ajută-ne! Haideți să lăudăm pe Domnul și să ne închinăm Domnului prin cântecuri care îl vom cânta împreună și conectează-ți inima cu Dumnezeu.
teama noastră dispare dacă Dumnezeu ia loc în inima noastră. Dumnezeu să vă binecuvinteze! În brațul tău mă dedic din nou cu tot ce sunt, Domnul meu. Tu viața mea o ții în mâna ta și sunt al tău pe veci. Iisus, eu mă încred în tine. Iisus, ție ți-am păsit. Pentru tine eu trăiesc, pe deplin mă dăruiesc cu tot ce sunt. Te voi avea mereu înaintea mea, în orice zi mă încred în tine și voi trăi în ale tale căi, cuvântul tău pe veci. Iisus, eu mă încred în tine. Iisus, ție ți-am păsit. Pentru tine eu trăiesc, pe deplin mă dăruiesc. Iisus, eu mă încred în tine. Iisus, ție ți-am păsit. Pentru tine eu trăiesc, pe deplin mă dăruiesc cu tot ce sunt. Ție mă închin, ție mă închin, ție mă închin, ție mă Să rămânem în brațul Lui, să rămânem deplin încredințați că El este în controlul tuturor lucrurilor. Mulțumim că ne-ați urmărit și în săptămâna asta. Vă așteptăm și duminica viitoare la aceeași oră. Până atunci să nu uităm, nu ne temem de nimic, Dumnezeu este cu noi.